că nu se închid spitale. Vreau să știu că tot personalul care va fi preluat prin descentralizare va fi însoțit de pachetul social, adică respectarea codului muncii, a contractelor colective de muncă și a tuturor drepturilor pe care le-am obținut până acum. Vreau să știu că nu va exista pas în reforma în sistemul sanitar care să nu fie cu consultarea și cu avizul reprezentanților Sanitas. De asemenea, doresc ca probleme punctuale care înseamnă ordine de ministru, care înseamnă proiecte de hotărâri de guvern să se elaboreze după o consultare prealabilă cu noi și de asemenea sunt foarte interesat să găsim împreună modalități pentru a păstra în sistemul sanitar puținul personal sanitar care încă a mai rămas. Prin tot felul de variante. Ministrul Sănătății ne-a sugerat că dacă avem propuneri de debirocratizare, de modificări care pot fi făcute la nivelul Ministerului Sănătății pentru ca oamenii să nu se mai confrunte cu tot felul de blocaje în teritoriu, el le preia și le asumă. Și sigur trebuie să găsim până la urmă, apropo de întrebarea cu resursele financiare, o variantă de finanțare adecvată a acestui sistem, pentru că altfel cu adjuvante de acest tip nu vom putea să păstrăm specialiști în sistemul sanitar românesc.